Bună, bine v-am găsit un episod. Acest episod o să dureze o oră pentru că astăzi vreau să facem un fel de live, un mini live. Să avem și aici să facem ceva. Și fiți atenți, vrei să vă arăt, am luat niște peturi foarte bune. Se numește Accelerator jocul. Vreau să vă arăt ce peturi bune am luat. Hai să deschidem, de început deschidem un din ăsta de 2 milioane de ăștia legendării. Mamă, pica legendării prost. Hai să vedem cât de bun e legendary. Că dacă nu e așa de bun, m-a dezamăgit rău de tot. Deci rău de tot m-a dezamăgit. Și uitați-vă ce peturi am eu. Uitați ce... Nu ăsta. Ăsta e prost rău de tot. Uitați-vă ce pet am eu. Și uitați-vă ce peturi am eu și îmi dă prostia aia. Și mai am și pe ăsta de nu știu, Baby Sun Bull. Și mai am și pe ăsta, Find om. Fiți atenți, o să dau live la niște abonați. Și fiți atenți. Dacă vreți să jucați cu mine. Și o să vă dau și niște peturi foarte bune ca să avansați. Aveți un short cu mine care v-am arătat numele meu. Deci puteți să-l băgați și o să pe oricine primesc la prieteni. Și pe oricine. Și să vă și abonați, pentru că doar abonații au voie. Pentru că contează. Deci am început what free UG? E prostia aia. Uitați-vă ce avem aici. Ce avem un pet free care putem să luăm free, dar nu acum. Fiți atenți, trebuie să ne jucăm o oră pe jocul ăsta. Dacă ne jucăm o oră pe jocul ăsta. Nu cred că o să dureze un fel de 41 de minute așa. Uitați-vă un pic, trebuie să ne jucăm o oră și primim acest play the game for 60 de minute și primim petul ăsta de 15.000. Și apropo, ăsta cred că o să le dau la aici abonați. O să iau un abonat la primul. Deci fiți atenți. Contează cine se abonează. Dacă te abonezi, o să primești acest pet. Cine se abonează, fiți atenți. Dacă lași un like, primești acest pet. Uitați-vă să vă arăt. Acest pet. Acest huge de 136. Dacă lași comentariu, primești acest pet. Și dacă lași subscribe, o să primești un pet. Acest pet. Mamă, cât are, da. Trebuie să facem ceva. Peturi. Și dăm craft. Craftare! Nu, deci nu mai pot. Lasă-mă să recraftez. Nu am craftat. Mamă, uite-te la asta. 1500! Mamă, deci acum trebuie să facem neapărat. Revenim după ce facem 20 de pe tot ce ziceți. Nu de să echipăm pe ăsta, ne equip. Și îl pune dita mai monstruozitatea șmecheră. Uitați-vă un pic, o să dau dacă dai subscribe primești acest pet. Pentru că o să mai strâng petul din asta, vă promit. Și primiți acest pet dacă de subscribe. Asta e un pet din ăla vechi de tot. De când mă jucam eu atunci prima dată. Și uitați-vă ce pet am. O să le combinăm și pe astea comod ca să facem și noi mai mult. Uitați cum de... Nu, asta. Cât de... 400 e decent. Dar măcar e mai bun decât ăsta. Hai să-l punem și pe ăsta. Equip. Gata. Perfect. Ia uite-te la... Uitați-vă ce peturi am eu. Uitați-vă, astea sunt peturile mele. Ia uite-te pe ăsta. Da, foarte singur. Free. Oh! Hitman. Free. Să-i trimit un mesaj. Deci să facem așa. Hai să facem. Nu. Oh!
Nu înțeleg cum a făcut ăsta rost de petul ăsta. Mamă, dar cred că a durat mult. Deci am vorbit cu el. A zis de... Și hai să-i zici... Hai să-l invităm. Ăsta are câteva milioane. Stai să vedem cât are ăsta. Doar 22, băi, e mai sărap decât mine și are petul ăla de... Cred că s-a jucat mult. Hai să... Deci hai să mai deschidem, revenind după ce facem 4... Ce ziceți de 4... Am revenit după o scurtă... După o perioadă de timp de cam 1000 de ore. Adică cam nu, a durat 2 ore, vă rog. Haideți că am intrat... Stai un pic, nu s-a șters bine, bă. Haide, deci, acum, hai să deschidem. Am Radar 32, am cumpărat de aici. Da, un rând deschis înainte. Deci o să facem mai multe peturi ca să... Nu, dar cred că... nu merge, cred că. Trebuie să facem... Îmi trebuie câte... Îmi trebuie 9. 9 din alea îmi trebuie. Dacă am noroc, poate pica un huge. Deci dacă îmi pică huge, sunt așa de fericit încât nu mai pot să țip pe aici. Dacă îmi pică huge. Dacă huge-ul care îl iei e mai OP decât huge-ul care eu îl craftez. Eu pot să craftez huge-uri dacă nu știai. Face și ok, eu pot să craftez huge-uri. Am și un cățel care acum nu știu ce face. Haide. Mai pică și mie câteva. Dă-mi, haide, cum mi-a dat. Hai să vedem câte mai îmi dă. Cum ar fi să-mi pice ăsta? Ar fi tare rău de tot. Să-mi pice ăsta pe până, dar dacă mi-ar pica chiar aș fi foarte fericit. Nu știți cât de fericit aș fi. Câte 0 ore? Nu are 1000, nu are 10.000 și 100.000. Și 100.000 aia este cel mai OP lucru din lume. Nu pot să nu vrei pe ăla. 100% l-acces pe ăla, că e chiar OP rău de tot. Nu poți să nu-l accepti. Mi-a picat încă nu de 31%. Dar nu m-am picat doar din ăsta de 63, că nu îmi place ăsta, că nu e bun. Nu e așa de bun. E așa slab când îl faci huge, e foarte slab. Nu înțeleg de ce e așa de slab. Hai că mai trebuie să-mi pice câteva și fac și eu. Hai că avem încă, mai avem, dacă îmi pică un huge asta, chiar sunt foarte fericit. Pentru că în viața mea nu mi-a picat un huge de la eguri din astea, cum ar fi Vulcania X, sau vreau să vă arăt un ou care e un pic mai vechiuț. Uite, acesta e un ou mai vechi. Uite, Frost Dog, care v-am arătat și eu, le-am craftat și eu și l-am făcut huge. Mai am 155, o să le deschidem într-o zi. Dar nu știu exact pentru că nu merită aproape deloc, pentru că îți dau foarte puțin. Dau extra puțin, nu sunt bune. Deci nu sunt bune. Eu trebuie să fac o pauză și un pic de la YouTube, pentru că nu fac niciun abonat asta pe bune. Eu am deja foarte multe videoclipuri și nu fac niciun abonat măcar. Unul. Și de asta fac videoclipuri cât mai interesante și într-o zi poate chiar le facem și pe nociv. Sau chiar, uite, fiți atenți, dacă se strâng la acest videoclip 10 like-uri, nu, hai să zicem 5 like-uri, o să alegeți voi ce YouTuber. Primul comentariu care îl văd cu un YouTuber o să fac acel lucru, dacă pot. Dacă nu pot, o să văd cu toate. Dar primul care o să văd o să fie primul comentariu. De fapt, puteți să ziceți de acum comentariu, să știți. Avem și deja și aproape 20 ceva de... Hai să ne uităm un pic la... Nu? Hai să ne uităm la peturile astea și învechire. M-am uitat la peturile astea. Să craftăm ceva noi. Ia uite tu... Stai un pic. Bă, ce cu peturile alea? Ce perutul ăsta? Parut. Ce petul ăla, la șterge de acolo, că nu e bun. Uite, o să vă dau și... Uite, le dau la fiec. O să fac mai multe huge-uri din mai multe peturi astea, lava cat. Sau chiar o să fac și din astea, lava fox. Și o să le dau la abonați.
Cine dă like o să primească un pet. De aici. Deci vă avertizez, cine dă like primește un pet. Din asta foarte OP. Am făcut-o din asta. Hai să mai facem craft. Mamă, craft. 2. Bă, mai putem craft la max craft level ranched. What? Mai putem să le craftăm o dată. Bă. Dacă să le multe de craftăm. Nu mai pot, cred că. Ups, e huge. Este huge, acum echipăm. Equip. Nu, Dan. Lasă-mă, trebuie să scot pe ăsta, că nu e așa de bun. Deci băgăm pe ăsta. Uitați-vă acum ce armată am. Ar fi tare dacă ar sta în spate ăsta. Și amândouă să stea în fața astea, care huge-urile astea două. Dar nu e huge, n-am mai multe huge-uri care o să le dau. Deci, haideți! Uite-te un pic. Acum, pentru voi, o să încerc să-l bat pe AI. Rogul AI, eu nu l-am bătut în viața mea. Ce că îmi trebuie 41, bă, și eu am 41, bă. Asta zice că îmi trebuie 3, bă. Bă, 3, bă, atât de puțin. Și eu am deja 45, bă, deci putem să-l batem. Hai să ne jucăm pe automata, că nu știți, aveți automat gratis, complet gratis, autoclicker. Nu e gratis, este cu... What? Încă mă bate? Acum că are 36. What? Hai să încerc cu cine. Nu putem. E prea puternic, cred că e AI. Și într-o zi poate o să reacționăm și la creeper. O să vede WC-urile, știți voi, cred că. Uite, cam atâta cred că a fost episodul. O să facem și partea a doua când o să luăm pe ăsta, cred că. Cam atâta a fost episodul. Ne mai vedem, pa!